Expoziția vechi Cărți Călătoare a fost organizată în contextul comemorării Zilei Naționale a Culturii și ea va fi disponibilă utilizatorilor până la 31 martie. Accesul este gratuit pentru toate categoriile de utilizatori de luni până vineri de la ora 9 până la 17. Expoziția dată pune în valoare vechile cărți care cândva au făcut parte din bisericile de mir și mănăstirile din Republica Moldova. De asemenea, ele au fost parte a colecțiilor particulare ale scriitorilor și altor reprezentanți a culturii naționale. Aici, o treime din aceste cărți care sunt aici sunt doar într-un singur exemplar și se păstrează doar la Biblioteca Națională. Ele sunt cărți de unicat cu o valoare de importanță națională pentru cultura țării noastre. Aici avem expuse două cărți religioase din colecția particulară a lui Alexandru Hâșdeu, renumitul scriitor și tatăl lui Bogdan Petriceică Hâșdeu. Este vorba de un penticostarion tipărit la Chișinău în anul 1853, care poartă semnătura, și o altă carte provine din biblioteca particulară al scriitorului Constantin Stamate, care a fost proprietarul moșiei de la Ochnița și tot el a fost inoriașul bisericii de acolo. La fel, această carte poartă semnătura scriitorului. Despre biblioteca lui Alexandru Hâșdeu trebuie să vă zic că ea conținea 4.000 de exemplare din carte, dintre care 2.000 din ele au fost donate Bibliotecii Academiei de Științe atunci când el a fost i s-a acordat titlul de membru de onoare a acestei instituții. Ceea ce ține de biblioteca lui Constantin Stamate, atunci avem date documentare doar până la 1907. După acest an nu se mai cunoaște nimic de biblioteca scriitorului și deci noi înclinăm să credem că la moment această carte este unica păstrată din biblioteca particulară a lui Stamate. Pe prima pagină acestei cărți, în partea de sus, se află inscripția din colecția C. Stamate, iar în partea de jos avem semnat faptul că această carte a fost tradusă din limba slovonească pe cea moldovenească și tipărită în exarhicească tipografie a Basarabiei, ce se află în reședința Metropoliei noastre. Deci a vrut, cel care a subliniat aceste gânduri, a vrut să confirme faptul că cartea a fost tipărită de pe o sursă mai veche, slavonă. Cea mai veche carte din această expoziție este Apostolul tipărit la București în anul 1683, în timpul domniei lui Șerban Cantacuzino. Este o carte care provine din satul Voloave, din județul Orhei, însă până ajunge acolo, cartea a fost parte din Biserica Sfintei Parascheva. S-a păstrat integră, însă paginile ei păstrează urme de lumânări, fapt că a fost foarte mult întrebuințată în biserică. Un rol important în difuzarea și răspândirea cărților, cartea respectivă a fost cumpărată și donată unei biserici din Basarabia de către Mitropolitul Moldovei Veniamin în anul 1821. Trebuie să zic în acest context că în acel an, în anul 1821, Mitropolitul Veniamin chiar a emigrat în Basarabia în urma evenimentelor politice cauzate de eteria care se desfășurau la acel moment. Un alt prelat care s-a ocupat de difuzarea cărților și asigurarea bisericilor din teritoriu a fost Mitropolitul Gavril Bănulescu Bodone. Această carte, liturghie, tipărită la Chișinău în anul 1815, are consemnată pe filele lor acest fapt. Cartea respectivă a fost cumpărată și donată de ierarh unei biserici din Republica Moldova. Aici avem o evanghelie care în anul 1936 a fost sfințită împreună cu Antimisul pentru Biserica Sfântul Haralambie din Chișinău. Antimisul nu este altceva decât faptul de investire a unui preot atunci când începe slujirea în
într-o biserică și această hârtie care este de formă pătrată, pe care este imprimat punerea în mormânt a lui Iisus Hristos, se păstrează neapărat pe altarul bisericii respective. Deci și Evanghelia aceasta cu antimisulul a fost, vine de pe altarul bisericii Sfântul Haralambie din Chișinău și fiind sfințită de Metropolitul Basarabiei Gurie Grosu, deci înclinăm să credem că poartă amprentele Metropolitului. Aici avem o carte cu o însemnare foarte interesantă și anume este vorba de însemnare care vorbește despre faptul că acest minei a fost dăruit de Biserica Parohială Festiceni din județul Vaslui fraților basarabieni de peste Prut ca să fie de noroc și semnătura 24 iulie 1918. După unire din 1918, în Basarabia au fost donate și au ajuns foarte multe cărți. Această icoană simbolizează Sfânta Treime. Ea a fost realizată de un pictor bulgar în tehnica tempera și a fost donată Muzeului Cărții pentru a face parte din mai multe expoziții. În cazul de dată este un element central al expoziției Vechi Cărți Călătoare. La această masă copiii au ocazia să scrie cu pana de gâscă. Deci, și nu doar copiii, dar și alți utilizatori care trec pragul acestui muzeu, înmuind în cerneală, într-o călimară veche și lăsându-și amprentele în această instituție. Ei sunt foarte entuziasmați de acest fapt și pleacă de aici cu impresii foarte pozitive. Mulți din ei chiar își iau lucrările acasă pentru a le arăta părinților cum unii au fost și cum au scris. În această expoziție mai sunt expuse și cărți care provin din colecțiile Agenției Naționale a Arhivelor și anume din colecția Bibliotecii Noul Neamț de la Chițcani. Trebuie să zic că această colecție Noul Neamț de la Chițcani înserează în sine și cărți care au fost parte din alte mănăstiri, cum este în cazul de față cartea Rânduială a Sfințirii Bisericilor tipărită la Chișinău în anul 1820, care până ajunge la mănăstirea Noul Neamț de Chițcani, a fost parte a mănăstirii de la Suruceni și pe paginile ei se regăsește o însemnare a unui ascultător din acest, a unui călugăr din această mănăstire, anume Ștefan Vasile Matveievici. Este vorba doar de un călugăr care are numele identic cu scriitorul nostru Alexei Matveievici, autorul imnului de stat Limba Noastră. Expoziția Vechi Cărți Călătoare este foarte solicitată și are o mare priză la vizitatori zilnic. Ne trec pragul foarte multe grupe de elevi din liceile din Chișinău. Mai avem și o colaborare frumoasă cu agențiile de turism locale care însoțesc aceste grupe de elevi. Aici există un ghid care le organizează o excursie detaliată, adaptată pentru fiecare categorie de vizitatori. Accesul este gratis și pe lângă faptul că copiii văd acele vechi comori și prețioase cărți vechi, ei mai au și posibilitatea să pună mâna pe o carte veche, să încerce să scrie cu un instrument scris de acum 200 de ani, cum este pana de gâscă. Moldovenii.md, pentru că ne mândrim cu țara noastră.